rămas atâtea case în care părinții își așteaptă cu sufletul răscolit de plâns copiii. Se aud dinspre zările copilăriei voci plăpânde care întreabă: când vine mama? Unde e tata? 17 decembrie reprezintă o zi sfântă din calendarul de suflet al timișorenilor. Atât de entuziași și plini de speranță, primul vlăstare ai demnității noastre, cădeau secerați de gloanțe. Forțele de represiune ale unui regim criminal au deschis pe străzile orașului un adevărat târg al morții. Unii dintre noi cădeau cu murmurul libertății pe buze. Puțini se ridicau cu rănile deschise, pentru mulți zorii libertății au fost prea îndepărtați. Astăzi sunt cruce albe într-un cimitir al uitării. Timișoara a obosit de atâta amintire neînțeleasă. Eroii săi plecați prea timpuriu ne veghează neputința de zi cu zi. Timișoara, sătură de neajunsurile de fiecare zi, sătură de represiunea unei dictaturi paranoice, a pornit la luptă cu mâinile goale, cu piepturile dezvelite, contra bastoanelor de cauciuc, a baionetelor, a mitralierelor, taburilor și tanchetelor, demonstrând în primul rând sieși, apoi întregii lumi, că dorința de libertate poate fi mai mare chiar decât frica de moarte. Astăzi deja știm că acele ore au fost definitorii în istoria României, deoarece scânteia pornită din Timișoara a dat semnalul unei revolte naționale. Din păcate, mulți dintre acei oameni curajoși nu au mai putut trăi bucuria victoriei, ei plătind cu propria viață pentru curajul de a se revolta. Persoane, 40 de cadavre au fost furate de la morga Spitalului Județean Timișoara și incinerate, 495 de manifestanți au fost răniți prin împușcare, iar 832 au fost arestați, bătuși și umiliți. Vinovați pentru crime nu s-au găsit, iar cei închiși în zilele fierbinți pentru a dezamorsa mânia mulțimii au părăsit închisorile unul câte unul și acum își scriu memoriile. Vina s-a transformat în vină colectivă, vina tăcerii. Din unitatea de atunci sau idealurile care au animat un oraș întreg, aducându-l în stradă, acum au rămas doar amintirile, multe dintre ele încetoșate de trecerea vremii.
Oamenii care atunci însemnau ceva, astăzi reprezintă altceva, majoritatea trezindu-se prinși în luptă de culise, fie pentru o fărâmă de putere, fie pentru un avantaj material mai răsărit. Dorințele schimbării par însă a se produce tot mai greu de la un an la altul, dar și noi uităm ce dorim în lupta zilnică pentru existență. La fel ca amintirile noastre, cele petrecute atunci se estompează, iar rapoartele dese care apar în legătură cu evenimentele din decembrie nu reușesc să răspundă nici măcar unor întrebări obișnuite.